Salut, dragi prieteni, vom continua cu aplicația Akinator de data trecută. Am zis că de data aceasta vom încerca cu personaje istorice, să vedem dacă le ghicește. Deci hai să ne gândim la... Hai să mă gândesc la Ștefan cel Mare, hai să vedem dacă îl ghicește. Woman, no. Real, yes. Does your character have a child? Păi au avut mai mulți, au avut o grămadă de urmași. Romanian, ce să zic, probabil pentru că ei erau moldoveni. Nu, n-aveam cum să vorbesc, încă a murit amus nu știu câți ani, dar au trăit în România. Is a character a singer? No. Dead, hai că aici se mai apropie, yes. Is a character often considered as evil? No, toată lumea zicea că era bun, deși Los Angeles, no, nici nu era întemea pe vremea. Is a character part of the Warhammer Universe? Nu știu ce înseamnă chestia asta. Does a character been dead more than 1000? No. A avut, știu că a avut păr lung și blond. Bă, ungur nu era, nici german. For the actions in a war? Yes. There's a character appearing in Dracula Untold. Ce legătură avea? Nu era nici rom, nici țigan și nici roman. Dar nu l-a ghicit acum. Dar nu cred că l-a ghicit. Incredibil, bă, l-a ghicit, mă. Foarte tare. Și chiar mă temeam că nu ghicești. Hai să vedem, ghicește, nu știu, bă... Vlad Țepeș, să zicem, hai să vedem. Am apărut aici ceva reclamă. Hai să vedem de ce mi-a ieșit din joc. Aici e jocul. Se mai întâmplă. Play again. Female, tot așa a început și celălalt, nu înțeleg de ce începe cu femei. So character currently more than 40. 40. Bă, don't know, pentru că nu știu la ce vârstă a murit. Does the character really exist? Yes. Romanian, hai să zicem yes. Is a character a singer? No, dar de ce vă întreabă de cântăreți? Da, culmea să fie și angajat la ceva post de televiziune. Asta ar fi prea de tot. Da, era să apăs pe nou, bine că n-am apăsat, doar așa din obișnuință. Băi, da, mai omori așa din când în când, mai trăgea în țeapă. Is a character Martin Warhol? Ce legătură are cu ăsta? Is a character lived in... No. Cu vreo 5 secole mai devreme sau chiar 6. Nu se transformă nimic. Has a character been there for more? No. Probably. Nu știu, probably. There's a character specialized in horror games? No. Don't know. Is a character from BPO? No. Că nici nu știu ce înseamnă. Bă, da. Hai, uite, bă, dintre atâtea întrebări proaste, în sfârșit o întrebare bună, după care are o întrebare foarte iurea. Happy, de ce? Don't know, n-are nicio legătură. Character murdered? Yes. Is a character? Oh, deja e aproape. With a bird? N-avea barbă din câte știu eu. Ce Dracula? Don't know. Poate că a apărut în ceva de asta cu Dracula, dar nu știu eu, nu erau niciun gurdez. Eu character de bă, m-ați întrebat dacă a fost omorât. De ce mă întreabă? Dacă a murit de moarte naturală. Sigur nu. Și amul ghicește. Sau nu. Să vedem. Bă, de data asta nu l-a nimerit. Poate dacă băgam faza aia cu Dracula.
Da, oricum a fost aproape. Pentru că nici ăsta nu a avut o moarte naturală. Dacă mă întreba din ce secol e, deci, nu e bun. Continuăm. Hai să vedem. Nu o ghici pe Vlațipeș, dar oare îl ghicește pe Decebal. Asta vreau să vedem. Hai să vedem. With the color red, no. Sabie, da, avea sabie. Are legătură cu luptat împotriva lor. Warrior, yes. Nu era roman. Does the character use dual weapons? Bă, nu știu. Bă, aveau barbă. Dacă ajuta, nu știu mă, cu ce putea ajuta. Să zicem că era violent. Did your character commit suicide? Se pare că da, că s-o sinucis înainte să-l prinde romanii, mi se pare. Don't know. Nu știu dacă folosea arc. Is a character called by their full name? Hai să zicem yes. Nu. Cine putea fi? Răs o grămadă. Poate nici amânăghici. Decebal. Incredibil. Bă, asta e bun. Am mai ghicit un personaj. Acum nu știu cu ce personaj să mai joc, așa că cred că opresc seria asta cu aplicația asta. E o aplicație destul de bună. Acum mi-a greșit un personaj, dar două dintre ele le-au ghicit și la asta chiar nu mă așteptam să-l ghicească pe Decebal. Așa că nu mai joc, oricum altă tură mi-a ajuns pe astăzi. Sper că v-a plăcut aplicația. Dacă vi s-a părut interesantă, jucați și voi. O să încep data viitoare cu altă aplicație și să ne auzim cu bine.